trecători îl puneau, clătinându-și catedre și zicând, tu cel ce dărâm templu și în 3 zile zidezi, mântuiește-te pe tine însuți. Dacă ești Fiul lui Dumnezeu, coboară-te de pe cruce. Asemenea și arhierii, bătându-și joc de el, cu cărturarii și cu bătrânii ziceau, pe alții a mântuit, iar pe sine nu poate să se mântuiască. Dacă este regele lui Israel, să se coboare acum de pe cruce și vom crede în el. S-a încrezut în Dumnezeu, să scape acum dacă îl vrea pe el, pe Sasit, sunt Fiul lui Dumnezeu. În același chip locărau cu tâlharii ce împreună răstigniți cu el, iar de la ceasul al 6-lea s-a făcut întuneric peste tot pământul, până la ceasul al 9-lea. Iar în ceasul al 9-lea a strigat Iisus cu glas mare, zicând, Eli, Eli, lama sabachthani, adică, Dumnezeul meu, pentru ce m-ai părăsit? Iar unii dintre cei ce stăteau acolo auzind ziceau, pe Elie îl striga acesta, și unul dintre ei, alergând îndată, și luând un burete și umplându-l de oțet, și punându-l într-o tretie, îi da să bea. Iar ceilalți ziceau, lasă, să vedem dacă vine Elie să mântuiască. Iar Iisus strigând iarăși cu glas mare, și-a dat Duhul. Slavă îndelungătorii tale, Doamne, slavă ție, Doamne, slavă ție. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeu nostru, care plâng pentru Lazar și lacrimi de tristare și de milostivire ai vărsat pentru dânsul, primești și lacrimile mele. Cu patimile tale vindecă patimile mele, cu rănile tale tămădește rănile mele, cu sângele tău curățește sângele meu și amestecă în trupul meu mireazma trupului tău, cel de viață păcător. Fierea cu care vrăjmașii te-au adăpat să îndulcească mărăcina cu care potrivnicul m-a adăpat. Trupul tău întins pe cruce să întindă către tine mintea mea cea trasă jos de diavol. Capul tău pe care l-ai aplecat pe cruce să înalte capul meu, pălmuit de cei potrivnici, preasfintele tale, mâini pilonite de cei fără de lege pe cruce, să mă vadă spre tine din prăpatia prezării, precum a făgăduit prea sfântă gura ta. Fața ta cea batjocorită cu pălmuiri și cu stupări, să umple de strălucire fața mea cea întinată fără de lege. Duhul tău pe care l-ai încredințat Tatălui când erai pe cruce, să mă pogosească spre tine prin harul tău. Nu am pocăința, nici umilința care întorc pe fii la moștenirea lor. Nu am inimă plină de durere ca să te caut, nu am lacrimi mângâietoare stăpâne. S-a întunecat inima mea cu cele lumești și nu poate să caut răsplătine cu durere. S-a răcit inima mea de atâtea ispite și nu poate să se înfierbânte cu lacrimile dragoste cele pentru tine. Ci Tu, Doamne, Iisuse Hristoase, Dumnezeule, de cerul bunătăților, dăruiește în pocăință neștirbită și inima durerată, ca să pornesc cu tot sufletul Tău care Ta, căci fără de Tine mă voi înstrăina de tot binele. Dă-mi așadar, bunule, harul Tău pe care îndrănicește-mă să-L primesc de săvârșit în ziua cea neînserată a împărăției Tale. Că binecuvântate și în vecii vecilor. Iisus moare pe cruce, vârful văzut dintr-o frumoasă zi după amiază de primăvară și
oameni diferiți, dar cu aceeași soartă, răstigniți, un purtar, un mântuit, în care mai era un dram de nădejde și un mântuitor, care mai are puterea să rostească cuvinte mari, iertare, împlinire, mamă, fiu, rai, tată. Iisus cel nevinovat, Iisus făcătorul de minuni, Iisus mântuitorul, Iisus învățătorul, admirat de toți, Iisus biruitorul care a scos diavol, Iisus cel transfigurat pe Tabor, Iisus vindecătorul, Iisus care dă viață încet, încet, pe vârful Golgotei se stinge din viață. Atârnat între cer și pământ cu mâinile străpunse, lipite de cruce, este în agonie și cuvintele ies greu, dar cu atâta putere sunt testamentare, mântuiesc. Răstignindu-l pe cruce, oamenii au vrut parcă să-l împiedice să mai lucrează cu mâinile, să mai facă minuni, să mai mângâie, să mai arine suferințe. Dar curios, nimeni nu a putut să oprească pe Iisus, chiar și pe cruce fiind, să ierte și să iubească. Dreptul la iubire și la iertare nu poate să îl ia nimeni. Pe cruce i s-a luat orice drept, dar dreptul de a fi în legătură cu Tatăl Ceresc nu l-a putut lua nimeni. El care a creat universul cu toate bunătățile și frumusețile, nu mai are dreptul nici măcar la câteva picături de apă. Când îi este sete, îi se dă fiere și oțet. Nu mai are dreptul nici să-și pună piciorul pe pământ, trebuie să stea atârnat. Vârful Golgotei este și un loc al părăsirii. Toți l-au părăsit. Dar iubirea de mama Maicii sale este mai tare ca moartea, răzbate prin cele mai mari greutăți. Unde este Petru, care spunea că va merge chiar și la moarte cu Iisus? Unde este Iacob, cel care a fost și pe Tabor și în Ghețeman? Unde e Lazar, cel înviat din morți? Unde e paraliticul de la Betesda? Unde e Nicodim, care venea noapte la Iisus ca să primească învățătură? Golgota nu place nimănui, e prea mult sânge aici, e prea multă duritate, e prea multă suferință, e prea multă moarte. Și totuși Golgota este marele și unicul altar al istoriei. Pe acest altar se aduce jertfă supremă, se jertfește și varsă sângele Fiului Dumnezeu. La această mare liturghie se unește în jertfă și Fecioara Maria, Maică plină de durere. Jertfa inimii ei se unește cu jertfa sângelui Fiului. Ceea ce Maria a primit de la Tatăl în ziua Bunei Vestiri, o oferă acum Tatălui. Pe cruce Iisus îi spune, s-a împlinit, adică Tată, eu am dus la bun sfârșit opera de mântuire a omenirii. Fecioara Maria poate spune exact același lucru, Tată, ceea ce mi-ai cerut la Buna Vestire, iată că am dus la bun sfârșit. Doamne Iisuse, în liniștea acestei seri, auzim glasul Tău, mi-e sete de dragoste. În liniștea acestei nopți îți auzim rugăciunea, Tată, iartă-i, Tată, iartă-i. În tăcerea istoriei se aude strigătul Tău, săvârșitul sa. Ce s-a săvârșit? V-am dărât totul, v-am împărtășit totul, v-am adus cea mai frumoasă veste, Dumnezeu este iubire. Dumnezeu vă iubește. În liniștea inimii simțim mângâierea ultimului Tău dar. Iată mama Ta, mama mea. Mulțumesc, Iisuse, că ai încredințat Maicii Tale misiunea de a ne aminti în fiecare zi că sensul fiecărui lucru este iubirea. Iubirea lui Dumnezeu înfiptă în lume ca o cruce. Mulțumim, Iisuse,